Traian Dors, Comori Universale, Editura Oastea Domnului, Sibiu 2003 În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Isus Hristos, Marele nostru Dumnezeu și comoara noastră veșnică, slavă veșnicăție! Pentru că Tu ești bogăția înțelepciunii dumnezeiești și soarele veșnic, din care ne primim toate razele, toată căldura și toată puterea, pentru mintea și inima omenirii, fiecare dintre noi în parte și toți împreună, pentru că Tu ești oceanul Harului Dumnezeesc și izvorul oricărei binecuvântări, din care ne împărtășim toate popoarele, îndestulându-ne trupul, sufletul și duhul pentru viața noastră și cea veșnică, fiecare dintre noi în parte și toți împreună, și pentru că Tu ești desăvârșită a fericire și dumnezeiască și dăruitorul ei veșnic, din care se revarsă neîncetat peste toată lumea văzută și nevăzută, necuprins în mărime și nesfârșit în întindere, dragostea lui Dumnezeu Tatăl, binecuvântările lui Dumnezeu Fiul și împărtășirile lui Dumnezeu Duhul Sfânt. Slavă eternăție! comoara noastră eternă și marele nostru Dumnezeu, Isus Hristos. Tot ce scriu eu aici, din suflet, e adevăr, urmașul meu, mărturisit pe conștiință și numele lui Dumnezeu. Nu mi le păda nicio frântură din tot ce -ți spun acum și îți scriu, că tot ce nu înțelegi tu astăzi, vei înțelege mai târziu. Cuvânt înainte Proverbele scomori eterne pe care în timp de secoli grei le-a scos cu trudă omenirea din lupta și din munca ei. Sunt stări de vorbă cu străbunii, a noastre strănepoților, sunt raze cele de trecutul către prezent și viitor. Sunt adevăruri de viață, de îndreptare și de sfat pe care înțelepciunea aspră și îndelungată le-a învățat. Sunt pietrele de săvârșirii care au rămas de neclintit când apa vremii trece, trece, mereu cu tot către sfințit. Sunt aurul trecut prin focul atâtor viacuri și vieți și care în orice rând de oameni e mai frumos și mai de preț. Sunt bogățiile virtuții ce înainta și ne-au lăsat ca noi, urmașii lor, prin ele să avem un suflet mai bogat sunt drumul trudei înspre bine, înspre adevăr și înspre frumos, pe care omul să se urce spre țelul înalt și anevoios. Sunt bunurile omenirii dintr-un popor spre alt popor, ce tot mai mult împărtășite sporesc averea tuturor. Le-am adunat cu anevoință și cu iubire, bob cu bob, stăruitor precum o mamă și îndatorat precum un rob. Împodobiți-vă cu ele, scumpi tineri, fii acestei țări, să străluciți cu vrednicie pe fruntea celor patru zări. Înțelepțiți-vă cu ele, cinstiții neamului părinți, mulțind tot mai frumoasă zestrea lăsată fiilor cu minți. Și îmbogățește-te cu ele, poporul meu, cinstit și drept, să crești în fruntea celorlalte viteaz și harnic și înțelept. Autorul Maxime și proverbe africane Mai tare omul ca o piatră, dar și mai slab e ca o floare. Adesea în față nu-și arată ce în inima adâncă îl doare. Ce unul poate spune îndată, în altul zace până moare. Apucăturile fac omul și după acestea îl recunoști, că-i omul om din neam de cinste sau că-i un prost din neam de proști. Dacă-mi iubești câinele meu, vei ține și la mine, Că nu-mi poți face mie rău, iar casei mele bine. Nu poți să-l bucuri pe Allah, urând a lui lucrare, Nu poți privi cu un ochi în jos, cu celălalt spre soare. În pustiu nu afli, prieteni, caută-i mai înainte, Pentru mâine de azi gândește, de ești om cu minte. Bunul nume mai de preție ca o cingătoare, care este numai aur și mărgăritare. El prin cinste se câștigă și prin bunătate și prin muncă și îl păstrează omul care poate. Cu zgârcitul și cu lupul să nu te însoțești vreodată, că ori ești cu omenia, ori cu aia despoiată. Omul lacom este asemeni unui șar pe care ar vrea să înghită o cămilă, în curând se va neca mai sărac ca toți e acela ce tot ia și noi sătul, nimeni nu-i dă cât dorește, numai moartea-i dă destul. Lacomul și egoistul nu ți s prietenii buni nici când. Dacă au un folos din asta, cum te cumpără, te vând. Săracul, chiar dacă i lipsit, arare ori e om zgârcit. Zgârcitul e flămând în viac, de aceea pururea ai sărac mai bine îți petrece noaptea furios decât căit. De aceea taci și lasă răzbunarea negreșit. Cel ce merge cu mânie și cu dor de răzbunare e ca cel pornit pe ape prin furtuna cea mai mare. Limbareai cuțit cu două ascuțișuri, cerănesc și pe cei bârfiți de dânsa și pe cei care bârfesc. Fii stăpân pe limba ta, dacă nu ți-o poți mușca. Limba sparge multe frunzi, multe case și cetăți, semănând atâtea rele și învrășbirii de atâtea dăți. Ca scorpiei lingușitorul, la gurăi uns, cu coada în punce, ferește-te de el oriunde și câte zile vei ajunge. Este o nebunie adesea să te arăți prea înțelept, bună-i ori și când măsura, și în cei bine și în cei drept. Toată viața învață omul înțelept cu adevărat și nu spune niciodată că a ajuns prea învățat. Să nu faci ce te condamnă cugetul și gândul tău, căci păcatul cu știința este pedepsit mai rău. Proștii sunt cei ce și vină, tot susțin că ei sunt drepți căci, deși ar cunoaște vina, n-ar fi proști, ci ar fi înțelepți. De la cei cinstiți să înveți calea vrednicei vieți. Dreptatea e o cămilă ce poartă doar pe acei ce stau cu cumpătare și treji în șaua ei. Îndrăzneala e un leu nenfricat de niciun greu. Adevărul totdeauna treaz și a prins ca un cățel, dar nu mușcă decât hoții ce se tem și fug de el. Disperarea totdeauna face răul cel mai mare, chiar când ești mai la întuneric, ea îți suflă în lumânare. Ca și molia sau cariul, așa roade disperarea, omul curajos și vrednic, curajos îi înfruntă marea. Luptă piept la piept cu greul, nu te da cât te încinge, căci cu cât mai grea e lupta, ești mai brav când vei învinge. Totdeauna prietenia cu un om supărăcios nu mai pagubă ți aduce, nu ți aduce vreun folos. Să nu judeci greu pe altul când nu ești în starea sa, căci ușor îți pare sacul pe spinarea altuia trebuie nespus de tare ce e bine să iubim, pentru ca să avem putere de cei rău să ne ferim. Maxime și proverbe albaneze Câinele acolo latră unde îi se dă mâncare, sluga lapără pe acela de la care plata și are. De nu știi cine îl trimite pe vreunul ce-ți vorbește, vezi-l pentru cine zice și ai să știi cine îl hrănește. Nu se teme de închisoare cel nevinovat, nu se teme de rușine omul cel curat, nu se teme noaptea omul credincios de plin, nu se teme de furtună cerul cel senin. Când vezi lupul, nu întreba unde este urma sa. Când vezi lucrul făptuit, rar întrebi cum s-a pornit. Ca să nu dea răul spic, smulge-l până-i încă mic și o oală spartă își bate joc de o oală fără coadă. Fac haz și cei fără noroc de mintea cea naroadă. Cu elene se frământe toată ziua cerne. Se frământă noaptea întreagă cine nu-și așterne. Să tot fugă toată viața, tot sărac sfârșește, omul care, fără minte, umblă și muncește. Cine tot mănâncă miere, dă și de o travă odată în ruină se sfârșește cel cu viața desfrânată. Grăunte cu grăunte îți face sacul plin. Când ban cu ban se strânge, atunci și sute vin. Și bine lângă bine, când strângi muncind mereu, nici nu știi ce comoară ți adună Dumnezeu. Nu închide încă ușa cât porcul e scăpat, nu merge la odihnă cât lucrui neîncheiat, și nu-ți slăbi alergarea cât n-ai ajuns la cel, cât n-ai zdrobit păcatul, tu nu-ți uita de el. Bateți capul câte vreme nu picioarele odate, căci când le-ai udat, adesea în zadar ți vei mai bate. Te ferește înainte de primejdi și de rele, căci pe urmă, o, pe urmă, e târziu când ești în ele. Și să bei și cinste să ai, nu se poate, oricât vrei, Oamenii ce umblă bând n-au un nume bun nici când. Lucrul de azi în viața ta pentru mâine nu lăsa. Mâinei altul de făcut. ce lăsat e bun pierdut. Până nu mânci usturoi, gura nu-ți miroasă. Până n-ai un rău în gând, vorbarea nu-ți iasă. Cu oricâte vorbe bune nu-ți plătești o datorie. Numai gândul bun n-ajută fapta trebuie să fie. De unde pâine ai mâncat să nu calci necuvincios, cu omul ce te-a ajutat de apururi să te porți frumos. Nu sunt nici când săraci aceia care știu munci și pot. Săraci sunt aceia care de la alții așteaptă tot. Câtă vreme știi un lucru și îl poți face, n-aștepta de la nimeni să ți-l facă. Vei fi om făcând așa. Banii pe nedrept primiți sunt la doftori cheltuiți. Tot ce vine necinstit merge cum a și venit. Oricine când te află moale, ușor o să te bage în foale. De aceea tare fi cât poți să nu te lași mâncat de toți. De-ar fi dulce doctoria și bețivii toți arbea. Dacă ar fi ușoară cinstea, toți s-ar ferici cu ea. Dacă ar fi ușoară calea omeniei, toți ar vrea, însă nu ca să se arate cine zvrednic ale avea. Darul cel cu cinste dat, nici o casă n-a stricat. Darul cel nelegiuit, multe case a nimicit. Bani în pungă, ori gunoiul împoiată, e tot una. Tot ce stă în nemișcare se împute totdeauna. Omul leneș și credința fără faptei mortăciune. Boală și păcat e pururi și în ce face și în ce spune. Ori și cât ai să te întorci, n-ai să vezi stână de porci, nici cântare la măgari, nici gând sfânt la cei mortari. Cinstește dacă vrei să fii cinstit de mari sau de copii, iar ca să fii iubit de toți, se cere tu întâi să-i poți. Invidia e ca focul care ți l-a în sân. Din virtuțile frumoase numai praf și scrum rămân. Mănâncă ce vrei și poți, dar te îmbracă așa ca toți. Ce mănânci nimeni nu știe, dar ce îmbraci te văd o mie. Pe mulți întreabă când voiești, dar lucrul făți cum tu dorești. întreabă dacă vrei pe toți, dar casa făți cum tu socoți. Învață-te pe tine, apoi pe alții învață. Atunci învățătura dă roade în viață. Ce auzi, aceea înveți. Fii cu grijă ce repeți. Ca să cânți, nu să regreți. Omul înțelept pe sine se va judeca oricum, iar pe altul niciodată. Asta să o înveți acum. Nu tu să te lauzi, alții să o facă. Guri tale a de mai frumos să tacă. Cine laudă tâlharul știi că-i place tâlhăria, cine laudă dreptatea își arată omenia. Maxime și proverbe americane De bunul simț are nevoie oricine și în orice loc, dar vai puțin își fac din trânsul al înțelegerii mijloc. Să fii pentru părinții tăi atât la greu cât și la bine a ceea ce dorește a fi copiii tăi și pentru tine. Cei doi medici pentru tineri sunt doar munca și înfrânarea. Fericiți vor fi aceia ce le ascultă în drumarea. Făi prietenului bine ca de rău să ți-l ferești, iar dușmanului făi bine ca să poți să-l cucerești. Insulta te arată mai jos ca cel vrăjmaș, revanșa te așează pe același rău făgaș, ci singură iertarea te înalță mai presus. Vei înțelege oare ce adevăr ți-am spus? Mincinosul e ca banul fals. La orice cine l-are, când e dovedit odată, a rămas fără valoare. Eroii și înțelepții vina pot a înțelege-o și a ierta, dar lași și nebunii numai vor cleveti și judeca. Lenevia roade viața ca rugina cea mai rea, mult mai repede ca munca cea mai aspră și mai grea. Lenevia și prostia sunt cele mai rele, rele, toate celelalte patimi mislesc și cresc din ele. Sărăcia are numai prea puțin din câte sunt, Luxul cere tot mai multe și din toate pe pământ, Dar zgăceniei ei nici toate nu-i ajung și tot mai vrea numai moartea pune capăt la această poftărea. Mincinosul e ca acela care umblă cu banii răi. Când e prins odată, gata, s-a sfârșit cu banii săi. O voință ce lucrează prin iubire e un izvor de virtute și izbândă la un tânăr muncitor. Omul cu voință tare are mii de căi spre țel, dar niciuna nu mai are cel fără voință în el. Munca cea cu bucurie umple casa de lumină, când femeia e furnică, iar bărbatul e albina. Cel cinstit în caută munca și o cinstește. Înjosit e cel ce crede că vreo muncă îl înjosește. Când muncești, tu ai de toate, iar din casa încărcată poți și ajuta pe alții și să nu ceri niciodată. Munca-ți dă mereu putere, lenea totdeauna îți cere. Munca îți dă mereu de toate, lenea nu mai rele poate. Să înveți cu bucurie munca din copilărie. Leneșul din tinerețe va cer și la bătrânețe. Frumusețea adevărată e atunci când poți vedea un obraz negrit de muncă, dar înfrumsețat de ea, și o viață nobilată de cinstitul muncii har, o asemenea frumsețe e ca aurul cel rar. Când ești sănătos și tânără, folosește-ți vremea bine, că de pierzi tu astăzi vremea, mâinei să te pierzi pe tine. Caută să ajungi prin muncă ceva cât ai fi de mic, că mai bine a nu fi în lume decât a nu fi nimic. Mulțumirea că trăiesc au doar cei care muncesc. Lene și mereu cârtesc, ei nu merg, ci se târăsc. Apa care nu mai curge se și strică neapărat. Omul care nu lucrează va ajunge un ruinat. Cel ce moare pentru alții va trăi pe totdeauna. Când iubirea încununează, veșnică va fi cununa. În cinste fi mereu statornic și de nimic ademenit. Cât ești cinstit, vei sta puternic, dar cazi când nu mai ești cinstit. Nu-ți învinge înșelătorul cinstea prin puterea sa. Tu te lași învins de poftă, tu prin slăbiciunea ta. Cinstea, munca și adevărul, tu să le iubești în vață. Cel ce le-a deprins pe astea va fi fericit în viață. Blestemată-i lăcomia și cel lacom până în viac lacomul, oricât să aibă, e tot rău și tot sărac. Nu în locul unde șade, ci în starea care o are, află omul fericirea sau durerea cea mai mare. Starea inimii și a minții, nu averea din afară, îl înalță spre cinstire sau îl îngroapă în ocară. Stăpânește-ți nervii, caută liniștirea în muncă bună, să nu otrăvești viața celui care-ți stă împreună. Că de nu-ți înfrângi mânia, ci îi dai liber frâu când vine, Amărăști și-a ta viață și a cui lucră lângă tine. Dă ce dai cu bucurie, ori dai mult, ori dai puțin. Îndoit e darul celui care dă cu gând senin. Dacă poți, dă bani sau pâine, nu da numai promisiuni, Și nu spune vin o mâine, dacă știi că spui minciuni. De binefacere cel rău odată are parte, cel bun se bucură de ea într-una până la moarte. Dacă sfatul ascultării cel din tâi la fiul-ți dai, atunci celelalte sfaturi pot să fie care vrei. Greu câștigi un prieten, dar îl pierzi ușor, fii întotdeauna binevoitor. De cărți și prieteni, n-avea casa plină. Dar ce ai să-ți fie hrană și lumină. Lumea e ca o casă unde poposim, să zâmbim acelor care care întâlnim. Să spui prostului să atacă, poate nu-i cuvincios, însă a lăsa înainte e barbar și monstruos. Cu un bun tovarăș, calea ți -e scurtată, nu porni departe singur niciodată. Patru lucruri nu le spune nici la unul, nici la toți. Tot ce știi, tot ce îți lipsește, tot ce ai și tot ce poți. Maxime și proverbe arabe Gura puștii nu e așa prăpăd ca o gură rea. Gura puștii nu te doare ca o gură bârfitoare. Ferigheta la femeie nu-i inel, ci legământ, care să-i aducă aminte de cuvântul cel mai sfânt, ca sfințenie să-și țină trupul său și casa ei. Asta este verigheta unei vrednice femei. Acela este bun pe lume, ce mai întâi e drept mereu, și omul cel mai drept într-una e cel mai bun la Dumnezeu. Ce nu vrei ați ști dușmanul să nu spui la cel iubit. Omul e slab, iar vorba scapă și prin zidul cel păzit. Prietenul flecar al celui ce să tacă s-a deprins, e ca praful din pustie călătorului aprins. Învață-l cum să tacă pe fiul demititel, căci de vorbit oricine ușor se învață el. Doi flecari când stau la masă, nimeni n-are loc în casă. Mai bine un rău cu minte decât un bine prost. Cu mintele se îndreaptă, dar prostul cum a fost. Mâncarea fă-o cum ți-o place și nu întreba pe nimeni. Însă atunci când te îmbraci, întreabă pe o mulțime. Limba este ca un câine, pasnic bun când e legat, dar te mușcă rău îndată ce prea slobod l-ai lăsat. Minciuna care face bine s-o prețuiești în gândul tău mai mult ca adevărul care va face în loc de bine rău. Argint este cuvântul, dar aur e tăcerea. Ferice omul care din ele își face averea. Cel care îți dă un dar mai mic așteaptă unul mare. Rar om e cel ce ar dărui când nicio plată n -are. Nebunul și gelosul hulesc pe cel curat, în loc să-l însoțească pe drumul adevărat. Să învețe, să facă, să uite, să tacă și să-și amintească. Cel încet la supărare e viteazul cel mai tare, cel ce s-a învins pe el n-are un alt dușman la fel. Cine ascultă o mustrare, fără a se înfuria, îi va fi întotdeauna mai ușor a se îndrepta. Un răspuns frumos și blând stâmpără furii urlând, un cuvânt de pace plin face totul iar senin. Ce folos că nu bei vin când ești furios venin? Nu ești beat de băutură, dar ești beat mai rău de ură. Mânia este arma rea ce -și strică tocmai te casa. Maxime și proverbe bulgare Să fiu sărac că nu-mi e greu cât pot avea bordeiul meu. Dau mii de regi pe frații mei, las aurul și merg la ei. Cazanul care fierbe închis de grabo să plesnească. Nu poți să ascunzi nimic prea mult să nu se dovedească. Din frunze de dovleac nu poți să-ți faci învelitoare. Nici stricăciunea nu-ți ascunzi sub laude ușoare. Nici într-un grajd din cele mari nu pot trăi doi armăsari. Doi oameni când se dușmănesc, oriunde ar fi cu greu trăiesc. Multe vorbe auzi la moară, dar cum vin, așa și zboară. Prost e cel care se ia după tot ce zboară așa. Pentru Nicovala groasă trebuie un gros ciocan. Trebuie cuvinte grele când e omul mitocan. Trebuie înștiințare aspră când păcatul e greu. Altfel, omul pe vecie piere fără Dumnezeu. Nu la fiecare coș unde-i fum se face borș. Nici sub ce basma Mamă bună poți afla. Pe cel cu picioare goale, nu-l strâng ghete, nici sandale. Omul mulțumit mereu, nu se plânge nici de un greu. De gardul putred, niciodată să nu te reazemi, ca să cazi. Când pe un om stricat te bizui, pați și rușine și necaz. La colț se pune piatra bună, și omul bun la loc cinstit. Acela care astfel face se dovedește iscusit. Banul e rotund, de aceea nu e o bună temelie. Toți cei ce-au zidit pe aur au sfârșit în nebunie. Fericirea nu ți-o cumperi cu oricât avuție. Numai mintea și virtutea ți-o pot da pe veșnicie. Rar găsești vatră străină cu căldură fără jar. Mamă vitregă cu milă și iubirei și mai rar dar când este una care crește fii străini cu drag, în mit să o prețuiască cei care au avut-o în prag. Tu să nu te faci deloc clește unde vezi că foc, căci atunci în vină cazi, hoțul scapă, tu te arzi. Medicul mai bun va face tăietura și mai mare. Prietenul mai bun e acela care dă mai grea mustrare. Și mai bun părintei care mustră fiul său și îl ceartă, vai de omul cărui toate îi se laudă și iartă. Ori și unde te vei duce, măsurat e locul tău. N-ai să poți să faci nici bine cât ai vrea să faci nici rău. Nu prins pește pe uscat, nici dormind n-ajungi bogat, nici umblând necredincios n-ajungi raiul lui Hristos. Doi inși se tem de o pușcă goală, de pușca plină unul doar. Mai mult se sperie de umbră decât li e teamă de un tâlhar. Mai mult se sperie de moarte decât de iadul cel mai greu, și mai ușor cred în satana decât să creadă în Dumnezeu. Când e părintele prea bun, să alege fiul om nebun. Când e părintele prea rău, își face fiară fiul său. Părintele, când e înțelept, se poartă totdeauna drept. Cine sare multe garduri, va lăsa cămașa în par. Cine se dă de la furturi, va sfârși plângând amar. Oțetul tare își face rău, spărgându-și singur vasul său. Iar omul cel nervos, la fel, se nimicește el pe el. Decât un prieten fără minte, mai bine un dușman deștept. Căci un deștept, chiar când e dușman, nici când nu-ți face ce noi drept cel fără minte, chiar prieten, îți face rău și fără rost. Nici nu gândește în câte rele e în stare să te bagi un prost. Omul cel nebun sau beat crede ades că e împărat. Omul mic în cinste pus, pentru veci se crede sus. Pentru omul cel cu minte, a minții e îngrozitor. Prin minciună el se simte vinovatul tuturor. Om cinstit e doar acela care nu-i silit să spună nicăieri, niciodată nimănui avră minciună. Vorba și mâncarea, cât sunt mai puține, vor feri de rele și vor face bine. Părinții să aibă grijă de fiilor mereu, căci ei dau pentru și răspunsul cel mai greu, căminul să-și păzească curat și iubitor. Iubirea dezbinată zdrobește viața lor. Păcatul e ca focul, întâi e mititel, dar crește tot mai mare cu cât mai pui pe el. De vrei să nu te ardă, să-l stingi de la început, căci în zadar e adesea atunci când a crescut. Pisma te desparte de orice bucurie, smulge o dacă în suflet pace vrei să-ți fie. Minciuna ta în viață pe mulți poate să-i ardă, pe tine, însă, sigur, pe veci o să te piardă. Cine spune tot ce știe, spune multă nebunie. Cine face tot ce poate, își va strânge mari păcate. Maxime și proverbe cehoslovace: Omul bun când este tânăr, va fi și bătrân, așa, dar e rău viața întreagă cel ce inima ierea. Cu răbdare și tăcere, faci și agurii da miere. Vorba cea urâtă n-are roade bune, nici la cel ce ascultă, nici la cel ce o spune. Vorba cea frumoasă are roade multă, și la cel ce spune, și la cel ce ascultă. Tu să nu te lauzi, ci mai bine fă, cine mult promite, dă puțin când dă. Dacă vrei întotdeauna să fii om de omenie, te ferește să nu intri niciodată în datorie. Să nu fii silit să umbli cu cuvinte de înconjor, că mult trebuie să mintă omul care e dator. Nimeni nu e prea bătrân ca să mai învețe, nici prea drept a nu primi bunele povețe, nici prea sfânt a nu urma aspra nevoință, moartea și viața cer luptă și credință lipsa înfrânge lenia cât ar fi de mare. Merge și muncește omul când nu are. Cum vei săra mâncarea, așa ți-o vei mânca. Așa vei și culege, precum vei semăna. Așa ți va fi răsplata, precum ai să muncești. Așa ți va fi și moartea, precum ai să trăiești. Ce faci în tinerețe găsești când ești bătrân. Frumoasele povețe, frumoși făptași rămân cel ce se amestecă în tărâțe, curând va fi de porci mâncate. Nu te băga în vorberele de vrei să nu te alegi pătat. Și nu te duce la oaltă cu cei nelegiuiți de vrei să n-ai și tu același nume și aceeași plată ca și ei. Nu-ți spese că te latru un câine când lumea întreagă te-ar cinsti. Când mii de încurajări te îndeamnă, o hulă nu te va opri. Mulți bucătari îți strică zeama, mulți meșteri nu-ți mai fac cuptor. Nu mult ajungi să umbli bine când cauți la placul tuturor. Când două oale se lovesc, ele amândouă se plesnesc. Când doi se ceartă, amândoi se aleg cu răni și cu noroi. Tăcerea e ca mierea, de aceea cei ce tac, viața tot mai dulce și mai frumoasă își fac. Când vrei să crapi butucul mare și pană trebuie la fel. Când lupți cu un dușman puternic, fii bine pregătit de el. Tăcerea e ca mierea. De aceea cei tăcuți sunt căutați de oameni. Sunt tuturor plăcuți. Omul care e flămând e mereu cu pâine în gând. Cine are un dor aprins e mereu de el cuprins. Tăcerea e ca mierea, de aceea dacă taci, te sug și te mănâncă cu toții, orice faci. cine e rău în vorba sa, e și în fapta lui așa. cine s prieteni de cuvânt, prieteni și de faptă sunt. Nu te încrede în femeia ce de cinste ei prea spune. Cine prea de el vorbește, umblă cam cu înșelăciune pe câți ți-au făcut bine să iai ai mereu în gând și ce mai poți întoarce cu drag o fă oricând. Nu-i nicio iubire în lume ca iubirea părintească, fericit copilul care știe și s-o răsplătească. Cum ești cu părinții tăi la rău și bine, astfel o să fie fiii tăi cu tine. E așa de trist în viață când binele îl primești din alt loc, nu de acolo de unde ți-l dorești. Nu călca în farfuria cea din care te-ai hrănit, nici nu-ți bate joc de casa care te-a adăpostit. Munca să-ți aducă pâinea ta pe masă, dragostea să-ți țină liniștea în casă. Adevărul îți facă traiul mulțumit, astfel zi și noapte fi vei fericit. Mulțumit vei fi într-una dacă n-ai să uiți nici când, să dai zilnic pentru toate mulțumire în primul rând. Mulțumește totdeauna ori și cui de orice îți face. Un cuvânt de mulțumire nici nu știi oricui cât place. Să urăști nemulțumirea și să o scoți din casa ta, că ea ți-o trăvește viața și ți ia tot ce-i bun din ea. Cel mereu nemulțumit E cel mai nefericit, și ce are, și ce nare, are, e numai spre supărare. Maxime și Proverbe chinezești: Cine știe și știe că știe, este omul înțelept. Pe acela îl ascultă, căci te învață ce e drept. Cine știe, dar nu știe că el știe, i-a dormit. Pe acela te silește și îl trezește negreșit. Cine nu știe, dar știe că nu știe, e un sărman. Caută să-l ajuți să ajungă al științei drag liman. Cine nu știe și nu știe că nu știe, este un prost. scapă de el, căci veșnic va rămâne tot ce-a fost. Unde merge țara, dute, chiar dacă nu-ți place. Un cocoș, dacă nu cântă, ziua tot se face. Fă-ți rost de-o vorbă bună și o coajă pentru câini, Căci deseori ai treabă să mergi pe la stăpâni. Prietenii sunt ca grămada acea de pepeni când i-aduni, În mulțimea lor adesea unul-doi de afli buni. Nu lăsa cărarea veche pentru una de curând, Nu-ți lăsa un vechi prieten pentru unul nou nici când. Pentru corabie nu valul și nu furtuna e răul mare, atunci când bine închegată și nicio o crăpătură n-are. Spărturile dioase, căci de are crăpături în ea, pe cea mai liniștită apă ușor se poate scufunda. O, fiii mei, nu în ura lumii, nici în prigoane ori nevoi. dia pierzării voastre e în dezbinarea dintre voi. Nu-i vorbi de bogăția ta la omul cel lipsit, nici nu-ți spune fericirea unui om nefericit. Oamenii de omenie se ajută în orice fel. Numai omul care ajută pe alt om e om și el. Cu cei mari arată-ți multa și îndelunga ta răbdare. Unde-i culmea cea mai înaltă, e și valea cea mai mare. De-ai o pierdere, gândește. Alții pierd mai mult de așa tot mai bine i să pierzi lâna decât oaia, nu uita. Omul care îi arde casa strigă cel mai tare în sat. Deseori cel mai cu gură este cel mai vinovat. Către părinți iubiri sunt trei. Întâi să îngrijește de ei, a doua a nu-i supăra și cea de-a treia ai răbda. În orice stare ar fi ei, le ești dator acestea trei. Cu ochii altora îți vezi defectele mai bine, de aceea nu disprețui ce alții spun de tine. Cei de aceeași meserie se urăsc și se bârfesc, cei ce au virtuți asemeni se stimează și iubesc. Înțeleptul dă lumină pentru sute de ani înainte, prin ea slabul se întărește și cel prost primește minte. Cei luminați vorbesc de gânduri, cei înțelepți de fapte sfinte, iar proștii numai de mâncare, așa-i cunoști după cuvinte. Cine prea mult se îndoapă, stă ca pești scoși din apă. Cine prea puțin mănâncă, sare ca un ied pe stâncă. La omul cunoscut virtutea, i-o respectăm fiind coștim. La omul care nu-l cunoaștem, îmbrăcămintea i-o cinstim. Învățat e acela care pe alții învață cum să știe, iar pe dânsul se învață cum să vrea și cum să fie. Nu mă judeca pe strai, judecă-mă după grai, judecă-mă cine sunt după faptă și cuvânt. Când îl judeci pe cel tânăr, nu-l privi ca pe un bătrân. După ce așterzi tinerețea, vezi din fapte ce rămâne. Cine plânge înaintea unui crunt judecător, varsă lacrime zadarnic. Legea nu-i de ajutor. În tine fie o lege care doar altora să dea iertare și un drept judecător să stea să judece doar vina ta. Ține cumpăna dreptății drept când ești judecător, altfel mulți o să-ți spăteze viața ta cu vina lor. Ori și când te lauzi singur, tu te ocărești pe tine. Vede acela ce te aude și te judecă în sine. Lauda de la vrășmaș, la ai tăi te arată laș. Lauda de la ai tăi, fieți cinste despre cei răi. Când e laudă prea multă, rar va crede cine ascultă. Lacomul dorind să puce de oriunde al oricui, pierde până la urmă totul, chiar și ce era al lui. Lacomul și azi și mâine, pentru o felie de pâine, te va vinde ca pe un câine. Leneșul se sinucide putrezind cu lenea în el. Toate relele vieții sunt în leneș și în mișel. Nici când omul nestatornic nu o să-ți fie prieten bun. Nu lega prietenie cu flecar și cu nebun căci din prietenia asta vei rămâne negreșit, prea curând și prea cu multe rușinat și păgubit. Câți ușor ți ajung prieteni, ți ajung dușmani mai ușor. Dacă fugi de prietenie, scapi de dușmânia lor. Când te înșală mincinosul cunoscut de întregul sat, singur tu porți toată vina, că-l știai și te-ai lăsat. Mincinoșii nu sunt proști, fugi de cel care îl cunoști. Dacă te oprești cu el, tot te înșală în vreun fel. Unde nu este tăcerea, nici înțelepciunea noi. El odată vin sau pleacă de la om în viața lui. Cuvântul este frunză, tăcerea este rod. Acel ce știe asta și o ține nu-i nărod. Nărod e acela care o știe, dar nu o ține, că cel cu gura și sapă prăpastia sub sine. Adevărul niciodată nimănui rău nu face, numai pe minciună nu vrea nicăieri să o lase în pace. n gunoiul niciunui vecin, când la tine în casă de gunoi e plin. Dragostea de înțelepciune te pornește în drumuri bune, lăcomia de avere numai în drumuri de durere. Fii alături cu adevărul dacă vrei să fii cinstit, căci el n-a lăsat pe nimeni până la urmă înjosit. Maxime și proverbe elvețiene Unește îndrăzneala cu bunul simț în viață, că cele în căi frumoase și în gânduri bune învață. Cinstea în faptele mărunte te arată om de frunte și te va păzi mereu de păcatul cel mai greu. Țineți ca un cel de frunte cinstea în faptele mărunte. Numai un om disciplinat își face lucrul său curat, dar omul cel neascultător e un rău pe capul tuturor. Învățați-vă copiii să se învețe ei ce bine. Cea mai bună învățătură și-o dă omul pentru sine. În familie e locul sfânt în care e armonie și iubire cum în lume nu e alt loc unde să fie. Cuvința e frumoasă chiar și fără bunătate, dar atunci când ea e și bună, e mai scumpă decât toate. Dă la timp și tot ceea ce ai făgăduit oricui. Cine își respectă vorba, își respectă fața lui. Promisiunea împlinită este o datoria ta, mai întâi spre tine însuți și apoi spre cel ce o ia. Cel flecar, din obiceiul de a distra pe cei flecari, spune adeseori păcate și ocării din cele mari. Spune hulă și minciună fără seamăn și măsură, cum n-ar trebui să poată niciun om rosti din gura. Un flecar, distrând pe alții, poate ajunge a ruina pe un om pe toată viața răspândind o vorbărea. Gesturile din afară să arate mai deplin plin înțelesul din lăuntru al cuvântului senin. Ceva, orice om te învață de la sculți și de-l privești, chiar și dacă doar atâta, cum nu-i bine să vorbești. Luptă cu minciuna mică, dacă vrei zbânda mare. Cine n am frânt pe cea slabă, greu va înfrânge o pe cea tare. Adevărul e lumină și prostia în înoptare. Cel ce umblă în lumină, fericită cale are. Orice suflet ce din calea adevărului se abate, dovedește întâi prostie și pe urmă răutate. Fără încetare învață și din toate câte vezi, nu poți lumina pe alții dacă nu te luminezi. Tot ce vine fără voie în viața ta trăind, izvorăște din acele acelei săvârșit voind. Tot ce ți se întâmplă în viață rău sau bine negreșit, sunt urmarea celor care numai tu le-ai făptuit. Stăruiește și învață tot ce e bun și adevărat. Prin voință vei ajunge la izbânzi ce n-ai visat. Nu dori nimic în viață din cei rău și nepermis. Nici nu sparge uși ce legea sau cuvântul sfânt le-a închis, nici lua cu nedreptate ce n-ai dreptul să primești, căci nu binecuvântarea, ci blestemul moștenești. Ceri familiei iubire? Fii întâi tu, iubitor. Tot ce vrei să-ți facă alții, mai întâi le fă tu lor. Lenea nu-i numai rușine, ci și furt, căci se hrănește dintr-o pâine pentru care ea nasudă nici muncește. Chiar când munca îți face casa ambelșugată, tu să duci în toate viață cumpătată. Cumpătarea îți aduce casei mulțumire, sănătății în destulare, vieții fericire. Bârfitorul și năpăr ca să-i ferești oricine ai fi, căci aceștia ori și unde pot mușca și otrăvi. Buzele și conștiința să ți le păzești mai bine. Cel mai greu se spală pata de rugină și rușine. Cine poate să bârfească pe altul către tine aci și pe tine către altul mai colea te va bârfi. Spune numai adevărul despre orice om sau stare, chiar și micile adevăruri au în ele o cinste mare. Unde aprinde bârfitorul, nu mai crește ce era, de bârfire și de șarpe fugi în toată viața ta. Nu te mânia o clipă ca să nu plângi o viață, cumpătarea și tăcerea cel mai greu și rar se învață. Maxime și proverbe engleze Nu e groapă mai adâncă de cum este disperarea, când în ea omul își îngroapă fericirea și salvarea până când la deznădejde omul n-a ajuns din toate, poate iar să se ridice și să le învingă, poate. Ai într-una o nădejde mare în viața ta, pentru o bucurie mare sau într-o încercare grea. Tot cuvântul celui veșnic e adevărul, noi simțim, că el și pe noi ne face adevărul să-l iubim în cuvântul său cel veșnic adevărul ni se arată. Cine nu-l găsește acolo, nu-l găsește niciodată. Nu-i virtute să nu fie lovită de calomnie. În lucrurile cele mici, precum le porți sau cum le zici, când nu ai timp, când te grăbești, te arăți mai bine cine ești. Cel cu caracter frumos este om respectuos, cu bun simț, cu umblet blând, cel mai de dorit oricând. Școala bunei cuvințe este casa părintească, iar învățătorul mama care știe să sfințească. Chiar cea mai umilă casă poate fi un cămin ceresc, dacă soții au credință și iubindu-se muncesc. Cui dai cinstea și o primești, te arată cine ești. Cinstea și cu adevărul tot același lucru sunt. Adevărul este cinste, cinstea-i adevăr oricând. Omul demn are curajul ori și când a fi cinstit. Chiar când cinstea păgubește tot de ea e despăgubit. La încercare cu răbdare el așteaptă încrezător, căci sfârșitul totdeauna prețuirea tuturor. Unde nu vezi adevărul și nici cinste, nici virtute, toți sunt blestemați. De acolo tu iați tot ce ai și dute, locuiește și în pustie, că tot fiți va mai ușor, ca acolo unde e totul necinstit în jurul lor. În bordei trăiește ca și în bordei, între oameni însă să trăiești ca ei. Cei care merită pe lume să fie mai mult lăudați, primesc cel mai ușor să fie de ori și cine judecați. Spalăți mâinile și fața, spalăți haina, fi curat. Murdăria ca și lenea și ca boala e păcat. Nu poate omul cumpătat să fie prieten constricat, iar dacă îi poate sta într-un rând, se strică și el în curând. Omul ce nu-și spală trupul este un leneș și păcat. Cel ce sufletul nu-și spală este și mai vinovat. Trupul nespălat o lună capătă un greu miros, dar ce greu miroase în suflet desfrânat și păcătos. Cuvintele puține și bine rânduite sunt pentru ori și cine podoabe nemvechite. Ați arăta mânia prin faptă sau cuvânt? e lucrul cel mai josnic și prost de pe pământ. Cumpănește în gând cuvântul și în faptă gândul tău, ca să poți culege în viață rodul bun, nu rodul rău. Nu te mai încrede în viață în cel care și-a călcat chiar și doar o dată numai un cuvânt ce și l-a dat. Sunt cuvinte ce fac rane mai adânci ca de săgeată, Cercetează-ți le toate și cu grijă de orice dată. Sunt atâția care în junghie, cu o vorbă ascuțită, de te ustură mai tare ca săgeata otrăvită. Disciplina și controlul ce tu singur îți impui, dovedesc că ai un cuget și că asculți de îndemnul lui. Fii drept înainte de a fi darnic, nu dărui ceva furat și nici nu urmări cu darul să faci un lucru necurat. Nu te da prea mult pe mâna celui care îl prea iubești, ca să nu se schimbe totul, iar apoi să te căiești. Binele are același nume cu dreptatea și cu mila, chiar când trebuie să-și facă loc cu jertfa și cu sila. Dacă vreun om să arată cu un duh nedrept în el, nu-i încredința îngrijă niciun bun de niciun fel. Cei care iubesc dreptatea nu pot sta în nepăsare când văd pe cei răi cum calcă adevărul în picioare. Singurul dușman pe lume e prostia pentru noi. De la ea ni se trag toate dușmăniile apoi. Morala e mai de seamă decât cultura chiar. Când nu-i morală, toate virtuțile dispar. Omul are în viață două feluri de a învăța, unul care îl dau alții, celălalt prin munca sa. Bun părinte este acela ce își învață fiii săi dragostea de rugăciune și de muncă mai întâi. Exemplul celui îndrăzneț va fi de cel mai mare preț, chiar cel mai slab va fi întărit prin pilda celui ce a îndrăznit. Fapta-i totdeauna legea cea mai tare, pildei, nu poruncii, îi se dă ascultare. Minciuna în cuvinte oriunde este așa ca și minciuna în fapte și tot la fel de rea. Să porți numai frumsețea ce ți-a dat-o Dumnezeu, măsluindu-te tu însuți te vei urâți mereu. Omul bun și fapta bună, ca și cel rău și ce are, vor da totdeauna roade, chiar când ei nu vor vedea. Mintea este tatăl, inima e mama, astfel crește fiul cum le ține seama. El e înțelepciunea, ea este simțirea. Fiule păstrează ambilor iubirea. A privi din ochi e una și alta ai a clipi din ei. Asta te arată adesea tocmai ceea ce nu vrei. Cu o glumă adesea poți, dacă nu taci, să-ți pierzi un prieten și un dușman să-ți faci. Omul înțelept nu-și pierde pentru o glumă un prieten bun, dar mai bine-și pierde un prieten cu o glumă cel nebun. Iertarea e mai rară ca răzbunarea azi, de aceea nu e pace ce atât de mult necaz. Cei ce n-au nicio virtute vor urâi mereu pe acei care sunt mai cu virtute și mai cu talent în ei. Sunt unii oameni pe care îi vezi și îi și iubești, iar alții sunt de care îndată te ferești. Purtarea fiecărui la arată fie cui să-l caute sau să fugă când iese în calea lui. Adesea haina strigă ce om e și în ce fel, acela care o poartă și ce preț are el. Iertăm ușor o murdărie pe caracterul ori și cui dar nu iertăm cu ușurință noroiul de pe haina lui. Îmbrăcămintea rușinoasă e un fel de hulă aruncată moralei tuturor acelor care privesc la ea deodată. Mai mult te costă a înjura ca a tăcea și a ierta. Cea mai înaltă înțelepciune ea ați cunoaște vremea ta și ați păstra curat lăuntrul în orice loc și timp ai sta. Ia povețe de la alții, dar le judecă tu întâi, ca să nu fi de rușine nici că pleci, nici că rămâi. A bârfi pe altul înseamnă a se judeca pe sine. Cine umblă cu de acestea va culege doar rușine. Dacă judeci rău pe alții, ai să fii și tu la fel. Fiecare o să primească judecata ciodă el. Tu să nu te lauzi singur, cât ar fi de drept ce spui. Meritul oricui se pierde când și-l spune gura lui. Lenea-i blestemul ființei peste care stăpânește, ia tot răul și păcatul le atâță și sporește. Lenea duhului mai rea e decât lenea cea trupească, mintea lenevind e ciumă și urgie diavolească. Lenia roade viața noastră ca rugina fierul tare. Lenia-i blestemul și moartea și rușinea cuioare. ioare. Lenia-i blestemul vieții și nu munca cât de grea. Din afirii noastre rele, lenia este cea mai rea. Cu ei place lingușirea, merită a fi lingușit. Cam îndoi pier în păcatul vrednic de disprețuit. Atunci a fost omul vrednic, când la moarte simte în sine că a făcut trăind în viață tot cât a putut mai bine. Bogăția și blestemul, luxul și desfrâul sunt cununate împreună pe pământ și sub pământ. Buna creștere îl arată pe orice om cât prețuiește. Fiecare are mintea ce prin și-o dovedește. Buna creștere te arată în afară la oricine ce virtuți ai în lăuntru, ce lumină ai în tine. Buna creștere a mulțimii stă în cei șapte ani de acasă, unde fiecare începe lângă o mamă credincioasă. Felul în care o mulțime se arată și trăiește nu-i decât cel care acasă, fiecare și-l primește. Buna creștere vădită în vorbirea cumpătată nu-i de ajuns când ea prin fapte de potrivă nu se arată. Buna creșterei podoaba bunei fapte la cel bun. A ei raze când se arată, multă vreme nu apun. Mesele prea mult lungite, scurtă zilele trăite. Mesele prea ambelșugate, scad viața în jumătate. Nu-i minciună ca să poată să trăiască îndelung, Adevărul și dreptatea ca o moarte o ajung. Cine a deprins minciuna nu mai poate drept să spună, toată viața lui devine înșelare și minciuna. Mulți se tem ce ar zice lumea de a trăi în cumpătare, și de frica gurii lumii umblă rău și în desfrânare. Dar femeia cum se cade și bărbatul înțelept zică lumea câte-i place, vor umbla cinstit și drept. Dintre câte rele poate să aibă omul totdeauna, cea mai josnică și mare și urâtă e minciuna, căci ea poate și din legea cea mai dreaptă să se nască, dar cu cât din stricăciunea și căderea sufletească. Când te mânii pe o bârfire, dovedești că-i dai crezare. De n-o crezi adevărată, țineți fața zâmbitoare. Faptele niciunor oameni, nici când ei sunt morți, nu mor. Ce aduc roade tot ca ele până mult în viitor. De aceea fiecare rodul faptei o să-și ia, căci pe mulți îi mântuiește, ori îi pierde norma sa. Felul cum te porți în lume este acela învățat în cei șapte ani de acasă, în căminul unde ai stat. O voință fără muncă e ca apa cea tută. Munca fără de voință e la fel de neplăcută. Numai viața în care este o voință muncitoare este bună și frumoasă, rotnică și învingătoare. Dacă ținta ți curată și ai voință tare oricând, fi încredințat, fii sigur că ai să-ți o atingi curând. Întristarea e încercarea prieteniei credincioase sau pierzarea și îngroparea prieteniei mincinoase. Peste marea îndoielii treci cu luntrea îndrăsnelii, căci, vârslind neobosit, o vei trece negreșit. Nepăsarea nimicește dintr-un om tot ce-i frumos. Nimeni nu-l mai prețuiește pe un om neserios. Fii cuvincios oriunde, și în casă, și pe stradă, și când ești cu mii de oameni, și când nimeni nu o să vadă. Căci din buna cuvință în ce spui și cum trăiești, lumea te va recunoaște că ești om sau că nu ești. Nu te lăuda cu averea către un om sărac, nici când, nici cu multan destulare către omul cel flămând, nici cu marea ta putere către cel bolnav și slab. Asta nu e înțelepciune, ci prostie mai degrabă. Crede și te luptă, nu te da învins nici când ești din patru părți de ape încins. Tot mai e o scăpare, înalță-ți gândul sus, lângă cel ce luptă este un înger pus. Muncește și te roagă în orice zi, mereu, și în orice pas vedea vei că ajută Dumnezeu. Pe tatăl îl ascultă, pe mama o cinstește, căci chiar și numai asta viața-ți fericește. De nu te înjosești tu singur, nimeni nu o să te mai poată. Stă deasupra tuturora viața care e curată. Rușinea n-are aripi, ci, neputând să zboare, le ajunge doar pe acela pe care o să coboare. Frumoasă-i doar viața de cinste încununată. Acel înălțat de cinste nu cade niciodată. Fie om de cuvânt oriunde, om de caracter frumos. Atunci viața ta e cinstită și sfârșitul luminos.